Okay, it's an honor to be with you today. E o onoare să fiu cu voi în seara aceasta. I'm really grateful to meet all of you. Sunt foarte bucuros că v-am pe toți. I also want to say a big thank you to the two sisters who are translating as well. Vreau să vă mulțumesc la cele două surori care ați încercat să translatați. Yeah, they did a really good job. Thank you Au very făcut much. o treabă bună. Vă mulțumește. And our brother earlier, he spoke about God's promise. Și fratele nostru mai devreme a vorbit despre promisiunea lui Dumnezeu. And I believe that the reason why I'm here today Și cred că motivul de ce sunt eu aici astăzi is because God is at work to fulfill His promise. pentru că Dumnezeu este la muncă ca să-și împlinească promisiunea. Amen. So I believe it's by God's grace and by God's providence that myself and Pastor Peter Eu cred că este din harul Dumnezeu și de bunătatea lui că eu și fratele pastor Petru, it was through God's guidance that we were able to meet. Este prin ghidarea Domnului nostru, prin spune românește. Guidance. Sometimes I forget to speak in Romanian. Thank you. They give us a good knowledge and vorbim noi aici. And this is all part of the plan, Și part of God's plan. asta și totul din planul lui Dumnezeu. Îmi cer scuze, frate și surori, că n-am mai translatat mult. Și I just apologize to them because sometimes I do lose. Yeah. So I want to thank God, and also I want to thank Brother Peter. Vreau să mulțumesc lui Dumnezeu și de asemenea vreau să mulțumesc fratelui Petru. And I hope that we can also visit more frequently to be able to worship with you. Și să sperăm că în viitor apropiat ne vom întâlni mai multe ori mai des și să slujim împreună. Amen. And to also be able to share God's word with you. Și de asemenea să împărtășim cuvântul lui Dumnezeu cu voi. Amen. If we go to Jeremiah in the Old Testament. Dacă mergem la Ieremia în Vechiul Testament. Jeremiah chapter 29. Ieremia capitolul 29. Verses 11 versetul 11 to 13. Cu 13. So Jeremiah 29. Ieremia 29. Verses 11 to 13. De la 11 la 13, versetul de la 11 la 13. If I read these verses for us. Yeah, și vom traduce în Romanian or you? Okay. Cine aveți Biblia să urmăriți sau citim? Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul. Gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Voi mă veți chema și veți pleca. Mă veți ruga și mă voi asculta. Mă veți căuta și mă veți găsi, zice Domnul. Thank you. For it says here, for I know the plans that I have for you, declares the Lord. Știu planurile care le am pentru voi, declară Domnul. So in this verse, God is telling us that He has a plan for us. În versetul acesta Domnul spune că are un plan pentru noi. God doesn't say, I know the plan that you have for yourself. Dumnezeu nu spune că eu știu planul care l-a văzut pentru voi. I had my plan when I was younger. Eu am avut planul meu când eram tânăr. I had my dreams. Am avut visurile mele. They were the things that I wanted God to give to me for my life. Erau lucruri care eu vreau ca Dumnezeu să le dea în viața mea. But I never stopped to think about the plan that God has for my life. Nu m-am putut niciodată să mă gândesc la planul care are Dumnezeu în viața mea. So God wants us to come to His Word so that we can know the plan that He has for us. Pentru că Dumnezeu vrea să venim la cuvântul lui ca noi să știm că planul care plan are El pentru noi. Amen. And it's when we come to know God's plan that we can receive God's blessing. Și noi când venim să cunoaștem planul lui Dumnezeu, atunci vom primi binecuvântarea Domnului. Amen. So God desperately wants us to know and understand how He's working to fulfill His plan. Dumnezeu vrea să ne facă să înțelegem cum El își lucrează planul și altfel îl întâlnește pentru noi. And if we go to the book of Isaiah, let's read one more verse. Dacă mergem la cartea lui Isaia. Isaiah chapter 14. Isaia capitolul 14. Verse 24. Versetul 24. One thing that we must understand about God, who is our creator, is when He makes a plan, He always fulfills that plan. Este un lucru ca să înțelegeți despre creația lui Dumnezeu. Când ne promite un plan, întotdeauna împlinește un plan.
Verse 14. Isaiah 14, 14 verse 24. Verse 24. Yes. Isaia 14 cu versetul 24. Și Domnul spune așa: Domnul oștirilor a jurat și a zis: da, ce am hotărât se va întâmpla, ce am pus la cale se va împlini. Amen. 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 So the Lord Almighty has sworn, surely as I have planned, so it will be, and as I have purposed, so it will happen. Domnul preanalt, așa cum a spus și cum a vorbit, cum a plănit, așa se va întâmplini. Amen. So we must understand the plan that God has for us, Noi trebuie să înțelegem planul care Dumnezeu are pentru noi. so that we can receive the blessing and the salvation that God gives to us Pentru through că this pentru plan. că noi să primim binecuvântarea și salvarea Domnului Iisus Hristos, pe care l-a dat pentru noi. So how can we come to understand God's plan? Și cum putem să înțelegem, să ajungem la înțelegerea planului lui Dumnezeu? If I wanted to understand the plan or the dreams of one of our brothers or sisters here, Dacă vreau să înțeleg planurile sau visurile unui dintre frații sau surorile de aici, how will I be able to come to understand that plan? Maybe just by looking at you all day? cum aș putea să ajung să cunosc acel plan? Doar să mă uit la voi? If I stared at you all day? If Dacă we mă uit sat la in the voi- same room all Dacă day? m-aș uita la voi toată ziua, să mă hălbesc la voi sau să stăm în aceeași cameră toată ziua, Would I be able to understand oare your aș plan, putea fi your posibil să dreams? înțeleg că visurile voastre, înțeleg tot planul vostru? The answer is no, I wouldn't. Răspunsul este nu, n-aș putea. But the way to understand what's on your heart, your plans, your hopes, Dar felul de a înțelege ce este inima voastră, ce este planul vostru, ce este speranța voastră, it's when I come to listen to your word. atunci când vin să înțeleg cuvântul vostru. So what God wants from His people today Ce vrea Domnul de la oamenii Lui să înțeleagă. is for them to come to listen to His word of truth. Ca oamenii să vină să înțeleagă cuvântul Lui adevărul. Amen. Doamne ajută. He wants us to draw near to His word El ne vrea să ne atragă aproape de cuvântul Lui, să fim atrași de cuvântul Lui. so that we can understand His plan. Ca atunci noi să înțelegem planul Domnului. There's a plan that God has made with us in this New Testament, Este un plan care Dumnezeu a făcut cu noi în Noul Testament. and we can find this in the book of Revelation or Apocalypsis. Asta putem găsi planul acesta în Cartea Apocalipsei sau Cartea Revelației. Shall we go to Revelation chapter 1 verse 3? Atunci să mergem tot la Apocalipsa, capitolul 1, versetul 3. Apocalipsa, capitolul 1, versetul 3. Așa, versetul 3 spune așa: Ferice de cine citește și de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea este aproape. Amen. So it says, blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, this plan, Binecuvântat sunt acei care ascultă și citesc această profeție, planul acesta profeții, and blessed are those who hear it and take to heart what is written și in it, binecuvântat sunt acei care îl ascultă și îi pune la inimă. Aduc la inimă. because the time is near. Pentru că timpul este aproape. Amen. So through this verse we can understand what God desires from us. În acest vers noi atunci înțelegem ce Dumnezeu vrea de la noi. He wants us to listen to His word, His plan, El vrea să ne vrea ca noi să ascultăm de cuvântul lui, de planul lui. and not only just listen to it, Nu doar să ascultăm, we also have to understand dar it noi and trebuie take să it și to heart, înțelegem și să punem la inimă. Amen. so that by understanding and taking to heart we can be blessed. Ca prin înțelegerea cuvântului și prin punerea la inimă, atunci să fim binecuvântați. So Pastor Peter, he said that we should pray for knowledge, understanding, wisdom, Fratele Petru a spus să ne rugăm pentru înțelegere, pentru înțelepciune și pricepere. So today, the work that God is doing is leading many people to a knowledge and an understanding of His plan. Așa că astăzi, cuvântul de astăzi, Dumnezeu aduce multă lume la cunoștința cuvântului și la planul lui Amen. și înțelegerea Domnului. And what is the hope that God has set before us through this plan? Și care este speranța acestui plan care Dumnezeu l-a pus pentru noi înaintea noastră? As we read earlier in Revelation 21, Ca cum am citit înainte, în Apocalipsa 21. Apocalipsis Apocalipsa, 21. capitolul 21. Let's read these verses again. We can read these verses again. Putem citi versul acesta din început, din nou. Verses 3 to 6. De la versetul 3 la 6.
aici, da? Și, de la 3. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul domniei și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui Dumnezeu. Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrarea dintre ei a trecut. Cel ce ședea pe scaunul domniei a zis: iată, eu fac toate lucrurile noi. Și am adăugat, scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vernice de crezut și adevărate. Apoi a zis: s-a isprăvit, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celul ce este setă îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri. Eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi fiul meu. Dar cât despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinători la idol și toți mincinoși, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu puceasă, adică moartea a doua. Apoi unul din cei 7 îngeri, care țineau cele 7 potire pline cu cele din urmă 7 urgii, a venit și a vorbit cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt viața. Amen. Thank you, brother. Amen. Thank you. Okay. I'm sorry. So through these verses, we can find what God wants to give to us, the blessing that God wants to give to us. Prin versul acesta noi găsim ce vrea Dumnezeu să ne dea și prin binecuvântările care vrea să ne dea. Amin. Today, God is at work to create His dwelling here on this earth. Dumnezeu este lucrează ca să creeze dragostea lui asupra noastră, dwelling, adică durarea lui asupra noastră. So for us to be part of this, we must understand His word, His plan. Pentru noi, ca să fim parte din aceasta, noi trebuie să înțelegem cuvântul lui și planul lui. Amin. And in verse 6, Și în versetul 6, it says, "It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end." și în versetul 6 spune: s-a sfârșit, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Now the reason why God says Alpha and Omega, Și motivul care Dumnezeu a spus că este Alfa și Omega, Alpha is the start of the Greek alphabet, Alfa este începutul cuvântului A de la alfabetul grecesc, and Omega is the end, is the și last. Omega este ultimul cuvânt din alfabetul grecesc. So when God makes a promise, when God starts a work, Când Dumnezeu face promisiuni și începe lucrarea, He always finishes that El work. întotdeauna sfârșește cuvântul, sfârșește lucrarea. And it says, "It is done, it is finished." Și a spus totuși, s-a terminat. And in verse 7 it says, "Those who are victorious will inherit all this." Și în versetul 17, cei care au ieșit, care au biruit, vor fi, cel ce va birui va moșteni aceste lucruri. Yes. So by us being those that know His word and draw close to His word, He wants us to be His people that can inherit this blessing. Ca noi să fim apropiați și ajungem la planul lui, El vrea ca noi să fim, să luăm, să moștenim aceste lucruri de la El, ca să ajungem acolo la planul lui. Amin. So today I hope that all of us can be those that come to understand Sperăm că God's astăzi promise, aici, toată adunarea, să fim toți cei care am înțeles și să fim toți așa, să întâlnim cuvântul Domnului, so that we can also receive this blessing and salvation ca that noi God toți promised in să Revelation. primim binecuvântarea și salvarea în Domnul Iisus Hristos care ne-a promis. Amin. So I think I'll stop here for today, and I'll hand over to Brother Peter again. Eu cred că am terminat aici pentru astăzi și las ca cuvântul să meargă la fratele Petru. So once again, I'm very grateful to God for being Și able încă o dată, to share this time with you and încă o dată this vreau să word with you. mulțumesc că a fost minunat ca eu să împart acest cuvânt cu voi în seara aceasta And I hope I can also learn some Romanian și sper că în to be able to speak. viitorul with you. cuvântul viitor voi învăța să văd și românește, să vorbesc. So I pray God's blessing upon all of you, Mă rog ca Dumnezeu să vă dea binecuvântări peste toți Amin. and I pray that God's grace would also be with all of you. și mă rog ca harul Dumnezeu să fie cu voi toți. Okay, thank you very much. Amen. Thank you.